Imediat, stai să o ocolesc. Se pare că nu se mai ține la 10 și 10 mâna, pentru că de când au apărut airbag-uri, Da. se pare că acum trebuie să ții mai așa. Ai, vezi, Că am dacă zis eu se de asta. sparge, da, De asta așa trebuie să nimez ții. eu că conduc așa. Da, se pare că ești mai vizionară decât aș crede. Și mai să-ți mai spun și de ce cred eu, că e și de la cotieră. În momentul în care ai cotieră, nu mai e cum să ții. Deci când ai cotieră și într-o parte și în alta, e mult mai... Băi, adevărul că e foarte obositor să ții așa. Da, este pe bune. E oribil. Și de cum... obicei așa. Așa aici. Da. Și când e accidentul, moare. Da. Și mai e o chestie din asta, știi ce mi se pare super mega amuzant? Sunt motocicliștii aia care... motocicliștii aia care efectiv, dacă ai scoate motocicleta și l-ai vedea în poziția asta, ai râde de el. Dar când e pe motorul ăla, stresunat. Plus că noi avem și spectacol. Da. Pe 29 ianuarie avem la Tulcea, pe 30 ianuarie avem la Brăila, la Music Pub. Așa. Și pe 31 ianuarie avem la Luceafărul, la Iași, comedianți pe drumuri în turneu.